ar fi dacă. Cum ar fi dacă Paul Avram. Cum ar fi dacă ai avea acces la secretele Universului? În mod conștient. Cum ar fi dacă aceste secrete ar fi dezvăluite și ar fi prezente sub nasul tău? Unul dintre aceste secrete este dezvăluit de Sun Tzu în Arta Războiului. Un tratat de strategie militară, care nu are nicio legătură cu partidelul public, da? Și spune: dacă învingi o lume, nu e la fel ca și cum te-ai învinge pe tine. Învingător este cel ce se învinge pe sine, nu cel ce cucerește o lume. Domnule Cearnole. Onorat Iuliu. Onorat audiență. Povestea mea începe acum 2 ani și jumătate, când făceam pe Michelangelo al amenajărilor interioare. Eram într-o baie, așezat exact în această postură. Și urmăream liniile de la Grecia. Pentru că erau perfect așezate. Michelangelo el, da? În această postură, o minunată idee, de fapt o șoaptă, m-a trofit drept în moarele cap. O șoaptă a sunat exact ca un tunel. Exact în mijlocul furtunii, auzi. Așa m-a lovit pe mine. A fost un moment, aha, câți dintre voi ați trăit așa ceva? De acel moment în care nu înțelegi ce se întâmplă, da? Nu are nicio fel de importanță. Important e că e. În acel moment, întrebarea a sunat cam așa, ca o șoaptă. Când ai de gând să mai faci treaba asta? M-am bucurat când am primit-o, dar nu m-am bucurat după. Pentru că a urmat o perioadă de totală confuzie. O nebunie. Depresie, tristețe și așa mai departe. O grămadă de stări, o mulțime de stări din ce ce mai frustrante. De acolo a început periplul meu în ceea ce se numește căutarea interioară. Dar cum face orice om deștept, da? Mă consideram deștept. Până acolo. Am început să caut acolo în afară. Și am tot căutat. Până un maestru, care se numește Osho, mi-a tras vreo 2 pagini acolo. Și mi-a spus: tinere, revin. Problema nu e acolo, e acolo. Și am început să caut soluții. Am tot căutat, până am constatat un tipar. Și m-am bucurat. M-am bucurat voce. Pentru că acel tipar era fenomenal. Tot ce mi s-a întâmplat, tot ce mi se întâmplase până în acel moment, era sub incidența acestui tipar. Cine începea proiecte și nu le termină? Moare. Cine se implica în tot felul de lucruri, cu entuziasm, cu pasiune, hai să descope cu un balon? Moare. Cine promitea lucruri și nu le făcea? Geni. Și în acest fel, am stat în stare de șoc. Am început să-mi pun întrebări. Ce e de făcut? Ce e de făcut? Urmând sfaturile lor, ale maestrilor, am început să mă întorc în copilărie. Să văd ce se întâmplă acolo. Și am găsit o grămadă de răspunsuri. Foarte multe răspunsuri. Dar confuzia a devenit din ce în ce mai mare. Pentru că nu știam de cine să mă apuc. Erau prea multe acolo, prea multe aglomerații. Și am început cu copilărie. Un copil sănătos. Provin dintr-o familie de oameni sănătoși la cap, care au vrut să mă educe în spiritul tradițional comunist. Au respectat reguli. Eu plecam dimineața cu un col de pâine în mână și mă făceam noaptea, flămând. Asta era viața mea. Nu mă interesa de ei. Aveam 20 de km pătrați la dispoziție și făceam pe cap. Umblam prin pădure, mâncam ce găseam, mă făceam acasă și nu mă interesa de restul lucrurilor. Bineînțeles că a venit vremea să mă la școală. Și a început coșmarul pentru ai mine. Pentru că îmi dau cu miliția să mă fac. Eram așa de bun elev, încât fugeam în fiecare zi de la școală. Nu îmi plăcea să stau, pentru că așa se stătea la vremea aia, mâinile la spate. Și nebuneam. Nebuneam efectiv. Eu, obișnuit să umblu prin pădure, după iepuri,
sau pe scaun. Imposibil. Primul meu învățător, domnul Cristea, semăna cu Dr. House. Înalt, frumos, deștept. Acum e, cred că, inspector general de Iași. Îmi spunea felul următor. Adram, tu ești înâmbul de crin. Să ne gândi și bine. Eu îl ascultam cu asta, fiecare treaba lui. Domnul Popovici, care mi-a fost diriginte în 5-8, partizan. Purta o șapcă de aia comunistă, o tașcă de împrumutată de la un militar, un portar, și umbla cu un pardesiu, ca un băiat de lung, așa. Spunea, băi, dramatic, băi, pușlamat. Poți, băi, dar eu nu-ți dau mai mult de 5. Bineînțeles că amprenta și-au lăsat-o asupra mea. Toate calificativele și toate criticile și toate așa zisele încurajări și-au făcut efect la o lucrare. Și atunci am descoperit unde era problema. Și, dacă nu știți, veți afla în curând, sunt nominalizat la premiul nou. Pentru microbiologie. Am descoperit virusul care mi-a creat probleme. Se numește, bineînțeles, bine, da? Paul Bifidus. De ce? Tot ce am făcut stă sub incidența acestui virus nenorocit. Și virusul acesta nu mă afectează doar pe mine. Afectează milioane de oameni zilnic. Taie aripi de celor care încearcă să zboare. Distruge visuri de bandă rulantă. Omoară spirite fără număr. Placă de cimitir. În fiecare zi îngropat, cred că un număr de cel puțin 2-3 milioane de vise. Pe secundă. În fiecare zi. Acest virus, Bifidus, este lipsa de schimbe. Este cel care te macină ori de câte ori vrei să iei o decizie. Este cel care te limitează extrem de mult. Și bineînțeles că eu am fost cel care a luptat cu el. Eu și Sfântul Gheorghe. Am ucis balău. Are multe capete. Foarte multe capete. Trebuie să-ți faci un curaj extraordinar. Pentru că prima dată când intri, auzi și el tunit. Și după care începi. Faci pe tine, dar asta e. Mergi, pentru că nu există alt drum. E frumos că odată ce ai început, rezolvi probleme. Și acum, imaginați-vă cum este, în condițiile în care vrei să treci la nivelul următor. Imaginați-vă cum este să scapi de acest valor. Virusul acesta ne este predat din școală, părinți, astfel și așa mai departe. Până ajungi să îl rezolvi, trebuie să faci patru pași. Mari și mari. 1. Să accepti pe bani. Pentru că nu te poți lupta cu ceva ce nu vezi. 2. Să lași deoparte părerile celorlalți despre tine. Pentru că tu nu ești părere. 3. Să acționezi, să iei decizia să treci la 4. Și 4 să acționezi. Dar să acționezi cu atâta hotărâre încât când cineva spune nu pot, tu să-i arăți proastul de vețeală. Să lași ca Speedy Gonzales. Să disfacă. Și al 5-lea ingredient, cel mai important de fapt. Cred că este, după mine, cel mai important dintre toate. O dorință atât de arzătoare, de schimbare, încât să nu-ți dea nimic. Încât să nu te oprească nimeni. O dorință care să te macine, să te roade, să simți că ți arde suflet, să simți că te topești și în același timp să-ți dea forța necesară să faci pasul, să ieși în afară, să treci la următorul nivel. Imaginați-vă cum este să luați pe parte scuze. Imaginați-vă cum este să lași deoparte părerile celorlalți. Imaginați-vă cum este să acționezi în conformitate cu tine și să încerci să trăiești viața exact, dar exact așa cum ți-o imaginezi și cum o mergi. Mulțumesc!